1400 de metri pe un cablu întins peste un defileu la 350 de metri de nivelul solului. Acrobatul și tinerii săi discipoli au executat și câteva exerciții riscante, cu toate că niciunul nu avea centură de siguranță sau alte măsuri de protecție. În vârstă de 41 de ani, Hoșur deține deja 5 recorduri din cartea Guinness și este urmașul a 6 generații de acrobați renumiți. El face parte dintr-o etnie în care mersul pe sârmă este o tradiție. Observatorul se încheie aici. Nu uitați, ne puteți scrie impresii, sugestii sau reclamații decente pe pagina de Facebook a Observatorului. La antena